Bună ziua! Continuăm seria informațiilor pe care le primim de la diferite autorități și dorim să fim alături de dumneavoastră și să vă comunicăm cu celeritate ultimele măsuri pe care le iau autoritățile în sensul sprijinirii mediului de afaceri. A venit rândul ANAF-ului, care a comunicat o serie de măsuri care vor fi luate în perioada următoare în sprijinul mediului de afaceri, a companiilor, care vor privi câteva direcții prioritare. Astfel, prima direcție prioritară este suspendarea oricăror proceduri de executare silită pentru recuperarea creanțelor bugetare, iar în acest context trebuie menționat faptul că vor fi suspendate sau vor fi oprite toate procedurile de poprire, de sechestrare sau de instituire a unor măsuri asiguratorii asupra bunurilor contribuabililor, cu excepția celor care fac obiectul unor hotărâri judecătorești pronunțate în materie penală. O altă măsură pe care ANAF-ul a luat-o se referă la rambursarea cu celeritate a TVA-ului. Astfel, pentru deconturile de TVA aprobate în luna martie 2020 și pentru deciziile de rambursare a TVA care au fost comunicate în luna martie, se vor lua măsuri ca de urgență să fie virate în conturile contribuabililor aceste sume de bani. Pentru rambursarea de urgență a decontului a sumelor a TVA-ului, începând cu 1 aprilie 2020, se va institui un sistem informatic și cu celeritate vor fi tratate aceste proceduri, tocmai pentru a se vira către contribuabili aceste sume de bani necesare în perioada aceasta de criză a companiilor. O altă măsură care a fost luată de către autoritățile fiscale se referă la suspendarea activităților de control. Astfel, atât inspecțiile fiscale cât și controalele antifraude vor fi suspendate în această perioadă. Fac excepție de la această regulă controalele care sunt organizate cu scopul de a descuraja evaziunea fiscală sau alte măsuri cu efecte nocive pentru populație. Încă un element important stabilit prin comunicatul ANAF este că vor fi suspendate acțiunile antifraudă privind filtrul 2 și activitățile specifice din punctele de trecere a frontierei cu Ungaria și cu Bulgaria. Măsurile aplicate de către ANAF și pe care astăzi vi le-am comunicat vor avea o durată de 30 de zile, se suprapun cu perioada instituită de stare de urgență prin decret prezidențial. În același timp, facem apel în această perioadă la o conduită responsabilă din partea contribuabililor, pentru că orice fel de tranzacție, orice fel de operațiune se va derula în această perioadă, va putea fi controlată ulterior după ce trecem de această perioadă de criză. Astfel încât vă solicităm prudență și foarte mare atenție în mecanismul de ținere și de gestiune a evidențelor fiscale. Mai mult, dorim să vă atragem atenția asupra faptului că termenele de plată pentru impozitele locale s-a prorogat din 31/3/2020 spre 30 iunie 2020, astfel încât mai există o perioadă de timp în care contribuabilii vor avea un răgaz pentru plata primei părți a impozitului pe terenuri sau pe clădiri. În acest context, vă reiterăm mesajul nostru și optimismul pe care noi îl afișăm. Împreună vom găsi cele mai bune soluții pentru a trece de aceste probleme și de a găsi soluțiile optime, de a rezolva toate problemele care vă preocupă. Vă mulțumesc și vă doresc sănătate înainte de toate.